De ce apreciază consumatorii Lacium? Acum cu Lacium pot să-mi susțin digestia și să-mi îmbunătățesc starea de bine. Lacium, aliatul florei intestinale. Place la cabană? Eu zic să nu iei decizii pe sufletul netras. Tu ce ai face cu 100.000 de euro? Gândește-te în timp ce îți tragi sufletul cu un caraiman. Igiena urechii? Cu toții ne putem aduce aminte de vremurile când nu era deloc simplu sau plăcut. Dar acum, cu Acustivum, este mult mai ușor. Acustivum facilitează dizolvarea dopurilor de ceară și menține igiena canalului auditiv, fiind sigur de utilizat. Acustivum, pentru o igienă corectă a urechii. Înainte, stresul de la muncă îmi dădea durere și arsuri de stomac. Acum, ard de nerăbdare să ies la un fotbal cu colegii după program. Pentru că de când îmi iau tratamentul lunar de la Dr. Max, pot să am grijă de mine. Alături de oameni cu prețuri Dr. Max. Pot apărea pe neașteptate și în mod dureros. Cârceii. Întreabă în farmacii de anticârcel. Spune stop cârceilor cu anticârcel. Să arăți zi de zi că-ți pasă de cei dragi și să le pui pe masă toată dragostea, dar nu oricum, ci cu ingrediente care îi fac să înțeleagă exact ce am vrut să spunem. Pentru noi românii, mâncarea este limbajul iubirii. Ana și Cornel, de 30 de ani, pe gustul românilor. Pentru menținerea sănătății oaselor, întreabă în farmacii de Calcidin, ce conține calciu, vitamina D3 și vitamina K2-MK7. Calcidin, triunghiul oaselor sănătoase. Profi e mereu aici, cu prețuri mici, chiar și mai mici. Acum ai lapte Pure Milk, 1,5% grăsime 1 litru la doar 3,99 lei. Furnicături la picioare? Senzație de amorțeală? Întreabă în farmacii de Periferisan. Periferisan, pentru funcționarea normală a sistemului tău nervos periferic. Majoritatea pacienților mei vor un zâmbet perfect și dinți albi, dar le e teamă să nu apară sensibilitatea dentară. Pasta de dinți Sensodyne Clinical White, pentru dinți cu 2 nuanțe mai albi, fără grija sensibilității dentare. Recomand 100% Sensodyne Clinical White. O ador! Sensodyne, recomandat de medici stomatologi din jurul lumii. Soluția pentru hemoroizi nu este nici evitarea șezutului și nici o pernă moale mereu la îndemână. Senzația de ușurare poate veni de la Proctinum. Proctinum cremă ajută la reducerea durerii cauzate de hemoroizi, a senzației de arsură și prurit. Proctinum. Gata cu durerea. În povești, fiecare se răsfață cu ce-i place. În realitate, tot ce-i bun dispare instant. Noroc cu Zuzu la butelcă de 1,8 că ajunge pentru toată lumea. Zuzu. Bună zuzuneața! Zuzu, Zuzu! Prostata vă poate afecta activitatea zilnică, urinare frecventă, jet urinar slab, funcție sexuală afectată. Proxel Potent, 2 capsule diferite doar o dată pe zi. Capsula 1 contribuie la menținerea funcției prostatei. Capsula 2 susține apetitul sexual. Unde-s 2 capsule, puterea crește. Proxel Potent de la Natur Pharma. Nu depășiți doza recomandată pentru consumul zilnic. Suplimentele alimentare nu înlocuiesc o dietă variată și echilibrată. Nu lăsați la îndemâna și la vederea copiilor mici. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Bio știi, bio câștigi. Întrebarea zilei. Câte vitamine și minerale sunt în Apolact Bio? Așa e, 5. Răspuns corect. Ai câștigat vitalitate pură din natură. Iar acum poți câștiga și premii să dai o tură. Zilnic o bicicletă și la final un BMW electric. Cu Apolact Bio știi, bio câștigi. Mă îngrijorează glicemia, mâinile și picioarele mă furnică și mă lasă și vederea. Ați auzit de Urinil Glicoguard, cu ingrediente ce mențin nivelul normal de glucoză în sânge, funcționarea normală a sistemului nervos, dar și o vedere normală. Urinil Glicoguard? Nu mai am nicio întrebare. Convinge-te singur de Urinil Glicoguard de la Natur Pharma. Nu depășiți doza recomandată pentru consumul zilnic. Suplimentele alimentare nu înlocuiesc o dietă variată și echilibrată. Nu lăsați la îndemână și la vederea copiilor mici. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj.